episoadele anterioare. Ai bă, banana! Nu vreau o petrecere așa de țăcănită. Pinkie Pie! Stai, că nu mai se vede. Stai să cât are bateria. Stai că nu văd cât are bateria. Ah, 3%. Nu merge de aici. Celestia, nu, nu. Celestia, încetează cu muzica aceasta. De ce? Ador bananele. E fructul meu preferat, banana. Și ce se întâmplă dacă al meu e căpșuna? Ce se întâmplă dacă al meu e fructul pasiunii? Ce se întâmplă dacă al meu sunt murile? Ce se întâmplă dacă al meu e lămâia? Și banana? Și ce frumos e galben? Și para. Îți place banana și merele galbene? Atunci vină la noi în grup. Și ce se întâmplă dacă ale mele sunt mâine verzi? Ce se întâmplă dacă ale mele sunt frunze? Ce se întâmplă dacă al meu e diamant? Ce se întâmplă dacă al meu este căpșuna? Ale mele sunt murele mov și căpșunile. Nu mai știam să numesc. Dacă nu dai voie să ascult muzica, atunci sigur nu dai voie să... Poate nu-i place muzica, dar poate cum când chiar îi place. I'm a banana! I'm a banana! I'm a banana! Nu înțeles să cântă despre banane. Sunt o banană foarte zemoasă. Banana nu e zemoasă, dar sunt plină de cremă de banană. Sunt plină de cremă de banană. Sunt albă ca o banană prea coaptă. Sunt albă ca o banană necoaptă. Sunt albă ca o banană necoaptă. Uitați-vă la mine. Sunt o banană! Sunt o banană! Sunt o banană! Sunt o banană! Ce e? Plac bananele. Dar ce ar fi mai ai? Tu. O banană cu părul roz. Hai stă mă. Nu! Zi de banana mea. Ador bananele. Pantofii și coloana mea sunt galben ca o banană. Coloana și pantofii mei sunt galben ca o banană. N-a venit și. Apropo, n-a venit și cu lanț, a venit fără lanț. Colier. Nu doar cu patru, așa cu pasări, cu pasări și cu atât. Ce i-a supărat pentru pasări? Uneori îmi plac atât de mult bananele încât pun și muzică cu banane. De aceea ar fi bine să-i dăm drumul. E, dar ce apă? Nu, doamne. Nu știu pe ce am apăsat. Bananele sunt mâncarea preferată. Sunt fructe.
Și semnul meu e galben ca o banană, și semnul meu e galben ca o banană. Yay! Sfârșit! Și acesta e sfârșitul nostru. E sfârșitul lumii. E sfârșitul lumii. Sfârșit.